Vă salut! În acest clip vreau să vă prezint inelele pentru păsări. După cum vedeți, anul acesta sunt de culoarea roșiatică, roz. Fiecare an este atribuit o anumită culoare. Anul trecut au fost verzi. În funcție de speciile pe care le aveți, inelele sunt de diferite dimensiuni. Puii se inelează până la 10 zile. Da? Bun, haideți să vă arăt ce scrie pe inel și dacă aveți o pasăre cu inel pe picior să puteți să identificați. După cum vedeți aici, N.Rosu, numele meu, Neluțul Roșu, anul 2015, țara de origine, România, și numărul de pui, puiul numărul 119 în acest caz. Deci încă o dată RNC-ul sau numele crescătorului. În loc de 2015 pe unele inele s-ar putea să întâlniți 15 sau 14 sau, mă rog, în anul prescurtat, țara, da? Și numărul de pui.